Dacă doriți să obțineți o recoltă puternică de roșii bune și coapte în grădină, trebuie să adăugați aceste ingrediente în sol. Cultivarea tomatelor este supusă unor reguli stricte care trebuie respectate. Alături de toate regulile de bază pentru obținerea unor rezultate, este bine să cunoaștem câteva secrete care cu siguranță pot facilita procesul și pot duce la un rezultat satisfăcător. Pentru un rezultat optim, este important să intervenim folosind anumite ingrediente. Evident, acestea sunt ingrediente naturale sau ingrediente care nu trebuie să fie dăunătoare nici roșilor și nici nouă. Acestea din urmă fac recolta noastră mai gustoasă, mai frumoasă și mai bogată. În gaura de plantare a roșilor sau în zona imediat apropiată unde plantați roșiile, puteți adăuga gunoi de pasăre uscat, cenușă din lemn și coje de ouă. Cojile de ou conțin un mineral foarte important pentru roșii, calciul. Calciul este necesar pentru dezvoltarea normală a sistemului radicular și cel mai bun mod de a adăuga cojile de ouă în sol este să le măcinați cât mai fin. Gunoiul de pasăre și cenușa din lemn conțin celelalte minerale de care roșia are nevoie pentru a se dezvolta optim. Aceste ingrediente pot fi combinate împreună. Se pune aproximativ o lingură de gunoi de pasăre, 2-3 linguri de cenușă și coji de ouă, cu cât mai multe, cu atât mai bine.